Bună seara, vrăți nutritori, și bine venit la altă moabetie armânească. Azi o avem oaspită Steliana Duli Bajdechi. Ea se află cu stanța, tu una taifă armânească mult vechli, vane și permitusească niham de istoria a taifei a ei, zărținile lor sunt tu pindu și va să aflăm mai multe de aceste lucruri. Ea lucră la radio, fu jurnalistă de la anul 1990, cum desi redacția Cultură Praxi Minorități, a fost corespondent de Radio România Cultural și are îngrăpsită mai multe cărți. A îngrăpsită un tom de studii istorici, că eu li sunt cinu și România și Găția în amisa de 1944-1949, ama are îngrăpsită și un roman, Chirolul Oxana Aflariei, Cilimeanii Avdelei. Primul cunoaște cartea îi zice Timpul regăsirii, fiii Avdelei. Și sigur are un mutea să poată să mai scoată Nica un deftir dom și un trailu tom la aestul roman. Vă năzbărați când i-am tutte lucrurile astea, am acsus că este și membră tu PEN Armânescu. Ți este o inițiativă mult bună din noi, ți ajută mult lucru pe partea de vizibilitate. Steliana Ghiniviniș și mi Hrisescu că avem apuhia să zburăm toate aceste lucruri. Gini va fly și mersi mult trăiesc calezmată. Adrați un lucru mult mușat. Iasti trei istorii, va să armână. Și ce care este pri internet, el va armână că și internetul are depozitul al lui. Bună seara la toți mântuitorii. Mersi mult Maria Cucliciu, legătura ce să adrăm și Alexandra, un oare de Chirova și dăm dat un disbor. Așa este. Mi zi aștept o oră să zburăm de alihea. Tațea că am mindescu ca să armân cu mai multe întrebări de ațeleții v-ați post să le bag la această emisie. Tora, mi mândui cum să ahurhez cu noi, dar adă ahurhim cu întrebarea tisoi, cu de curiești, cum zice la noi la armâni. Muito bine. Azi mi mânduiam că vă spare niheam că nu ahurhez cu această întrebare, vă spare că ahurhez cu alte turlii, ama până Cum vrei, Tini hi reporterul, Tini hi realizatorul emisiunii, dar cu Maria și eu voi hiu acel ce aș intervievat. Cum vrei. Îmi pare și te ciudi că din oară am dininte un jurnalist de alicia, ți știi cum să doare lucrurile, am avut să dar și mine cât pot. E jurnalistă, de sigura. Poți să zic că este un lucru. Mi minduiam să închesim cu o întrebare ti romanul ți l ascusești. Cum ziceam, numai lui este Chirolul Axana Aflariei, Cilimania Avdeliei. Timpul regăsirii fiii Avdelei. Este un roman care va zice că este ficțiune, ama ai o felicită și dati istorici, ți sunt de alihea. Și uloaș fotisati romanul este de istoria taifei atali. Și cum ziceam, Danavra ghivăsi partea de intro, a hurhita a romanului și mi ajuns tu suflet. Mi mânduiam că nu știu câțe, am amintesc că știu câțe. Tața că zburaști de temele ți angrea că tine ai mai mulți armâni. Tața că acolo chiar știi cu o scenă așa virtuoasă, cu un mai, un pap, una nipoată și limba. Anamisa de ei toți. Este da lihti acum până acea istorie este o tricui. Aveam 7 ani, mițeam cu mama aia și paplu tră Mangalia. Mama și toate fumele ei erau Mangalia și fugiră de acloții la 1951 cu domiciliu obligatoriu. Tră mama Mangalia era daima acea hoară de Mirachi, acel loc cu eu cândau, jucau sau jucau la mal de mare. Și acea istorie o simțeam daima, că paplu a meu nu mi-a lăsat să zburați cu altă soi decât armâneaști. Și ca și-ar dea vâr de armâni, el ți-a eu armân, car eu ian al stiriu. Trebuie să apăni cu acea frază, acea propoziție ce ne-a rămas tu inimă, noi chim armâni. Și tu autobuzul acel, un turist și-a răsit, limba zburăți, nu era ghini. Eu zic că limba armânească este mult mușată, are multe vocale, este mai dulci. Sigur, cada limbă are niurisma ei. Și
Paplu s'anvirina și zisi a este lucru noi himar mâni tini nu ai dichi să ți arăți din noi. Bun, dar apoi ne-aduce aminte de Paplu când un zisi istoria al unui joc Ciamcu. Că ți vrui să scriu acest lucru tu carte, că ți vizui că Ciamcu asânță a oațit România nu-ți joacă cu iholul ți asti trăceam. De cât știu eu de la soia mea, ți joacă și zic, jucăm ceam cu tu un cicior, este statria. Sunt trei pași, ți se adară, da? Statria. Și trebuie să băgai acloții legenda a istoria ceamcului. Voi să las cititorii să vadă care este legenda, scaftă cartea și să nu ți-am toras. Ți-am teamă de fumealea a mea, de istoria lor, ți-a drară. A mamas vrei mai țin un zbor de ius duții romanul. Penica este intro, care fu naeta ta, ideea ta din poia a romanului? Ți vrut să spuni cu el? Fură mai multe lucruri, coincidențe sem, poate Dumnezeu pitricu acel semn, nu știu. Noi știam de un frate al străpăpânului a meu, că tata mare adră arborul, ne adră una istorie, ți-am că vă zic mai târziu, m-a amânat, ama mutrița oație adrai teamă poate zvedi, teamă, nu știu, m-a mutrim, nu zvedi. Zici că zvedi. Este ți are scris tu caiet, tata mare a meu, tora voi zic la noi la Virieni, tata mare și mana mare sunt părinzil al tata. Vizui că știu cartea al Asterios Cucudis, el zice mana mare. Și Pablo și Maia sunt de la mamă. Au știți că vă zic tata mare și mana mare. Tata mare la 1968 a lăsat istoria fumelei. Și el zice, de protlu, ți-l știa, era afendia lui, era la 1700, nu au ținți aflat. Avem arborul și acel păpân al lui îl țea numai Hristodul Iscarioti, pistipseam că Iscarioti prin dischibă vără paranumă, Iscarioti, poate era și altă numă, nu știm. Am avea un frate, Ianul, mamari de el, care s-a numită la polimul de elefteria din Gârții. Și știam este ama nu aveam un document, vedem. Mi duș Freiburg, eram acloții câți bărbatul al meu era inginer și lucra acloții la o companie mixtă româno-germană și intrai tu biblioteca de la Freiburg și aflai o carte al Ioan Caragiani și tu cartea al Ioan Caragiani vizui că ți Ianul Duli, fratele al Hristodului Iscarioti, Hristoduli, s-a numit la Rahova, este numai lui acloții, la 1826. Și zici, că ama este un lucru. Pablo îmi zisi de noi himarmâni și îmi zisi o legendă de Ceamcu. Am și alte istorii din fumealea mea, prinde să dar o carte. Și ți-a părnit cartea mea. De câte ne-ai zis să ai tu minte să dar un deftir, volum? Este o apărneaște de la 1803, când vor să la Ianina de Alifchea, vrură să alină un balon. Și nu putură. Este o poezie adrată de un grec ce și-a râdi de vlah că nu putură să dară acel lucru. Romanul apărneaște cu această istorie și zbițeaște la unele 830 cu scrisoarea al Ghica către Vasile Alexandrii, când o zice că s-a întâlnit cu Coletti la Paris. Și cu acel lucru se stămățește romanul, Alandu va hibă una istorie de școlile românești dit Gărției. Că tata marea meu era învățător Tuveria, era acloția de la școală românească. Vreau să apănesc cu teamă cu Arada, ca să ai altă întrebare, sigur. No, mindesc că tora putem, și vă mai gândi să curhim cu ți știi tine
di tai fata de la Naima Vechli până tora. Amintesc că asta este arată, nu? De când E, știți așa mai bănesc cu tata, că ce bărbatul iaști prodlu la armâni. Tata. Soia al tata, mana mare a mea era de la Doceani, Docu. Știam de la ei, se afla Avdela, mana marea mea, cu documente se afla Avdela, că ce un armân mi întrebă unul oare, care ești dit Avdela? Eu știm care. Mana marea mea ești dit Avdela, tu certificat ești Avdela aflată. Și soia ei ești grevena, disă, târnavo tu gărții, au casele trâm veara la mundi la Avdela. Acloții, tata și mama, când erau gărții, vizură casa al doceanilor, adrată avaș 200 de ani. Și știau că vin de altă parte, că ți zici eu Moscopole, că ți aflai tu cartea Moscopole, una tragedie, aflai mențiunea Nicolae Doceani, Docu. Istifsi că ți Nicu Docu, că ți avem numai este tu soi, poate schibă de acloții, este imșat pistifsescu că vine de Moscopole și asta era mana marea mea, de Doceanli și măsa era de la Fichi, de la Șeal Fichi. Tata mare, este cum zice și Hristodul Iscarioti, era șel dit Avdelă, am afumele al Hristodului, fugi dit Avdela când o alipașe arsi hoarele și fugiră blața, dapoi tu halchevichi, sturnară și s-a stămățit tot acest drum, s-a stămățit la Veria și Xirulivat. Știți că tata marea meu este aflat la Xirulivat. Și tatăl al lui, Gheorghe Duliu, vrea mult să adară școltul limba lor. Știau gărțeaștii că au adrat emborio, duseră Sălonichi cu Câșcăval, nu zici că ție Hristodoli era preftul. El vzi dit Avdela, era preftul la biserițele de acloții. Când vine Verghia, nu putu să schibă preftul și adrară emborio. Avură și o problemă, a cățară la Custuhorii un loc, acel loc nu avea actele bune și ei nu știau. Judicară mult și chirură tot. Numai lor este scrisă tu cartea lui Iota Naum Iota, zic că celnicul Duli era Custuhorii, aveau oile tuti la Custuhorii și acșiții, el zise, și ca să nu am parați, va petrec ficiorile mei și fratele mele la școală. Și tata mare dusi la liceul dit Bitolia, al Biții, a Cloții, și sturnă, era dascal la tuhoarele armânești, dascal de limba română. Vizui fotografia lui, tu cartea al Asterios Cucudis, una carte ți este, cred că o știți, această carte, tu gățeaști, această. Zici de i Virgeni Vlahi che i Arvanito Vlahon, dit Kendrikes Macedonias, adică dit Macedonia de Kendru. Și aoații este, zici el, este Sterio Duli, este tata marea meu, aoații, cu este și un altul, Ciumeti, altul. Acelțe adrară cum zățitora propaganda românească, romanichii propaganda. O știm ipoteza cu Polimu, cu tutițe pitricură de aveau trecut ei la un înili 956-7. Poți zic că hoara Xirulivad fu arsă la un înili 907. Le-arseră casa și școala eu erau la Xirulivad, îl dea de răfoc. Traiste lucru zburaști și Rubin, tu cartea lui, când o zici că George Duliu păță a este lucru. George Duliu era tata marea meu. Acolo era o istorie mult interesantă. Furli,
andarții, duser divarliga la di casă, mai ei aveau la pălătirii praf de pușcă. Și când focul a pornit hibă mamari, praful de pușcă a pornit să explodează. Și ei pistipsiră că ți sunt mulți înăuntru și fugiră. Acșiții că nu ptură să le vadă, mă, a scăpară și ama, sigur, aveau frică, cum nu. Tata Mari dusi la multe școlii, la 1913 era la înainte de 13 era Săluniki cu armata franceză, ți le ajuta și că ți află acolo un document, află un document, o scrisoare că era un atentat la Salonic și el știa și limba turcă, știa scrierea turcă. Le zisi, vedeți că ți vor să dar un atentat la Salonic și sigur astămățiră acel lucru, le cățară, îi băgară tu filichii și el avea un carte de la greți că ți are liberă trecere, este liber stracă de sinuri, că ți adră un lucru mult bun între Gărția. El ți era cu romanichii propaganda. Este ironia, mira altă soi. Și asta e ca un de ironie ale istoriei, că lucrurile sunt atât misticate că cum zic, poți să știi de una parte și să dar ceva de altă, să dar un lucru bun te un și asta va zică că după aia zvedi ți-a draștine de una turlie, de altă turlie și are interpretări și mi-ndoscu că fu un chiro mult misticat. Fu mult misticat. Măsa al tata Mari era de la Papastere, fumele al Papastere, tată su era preftul, avea ținzi ficiorii, știm că și acolo ți-a drămarborlu. Dit vergia mi ajutară mult tra să aflu care este soia, cum sundu, eu sundu. Andonis Cianos, pistipsesc cu el căftă și el în pitricuși mei. Și ce zic, după tata Mare smindui că nu prindi să șadă mai mult tu gărție, el era cu sentiment România, sminduia la România, dăsi ba fug Magonia și fugitul cadrilater. Fugitul cadrilater, după el manamarea mea care era și năsă la Bitolia, elevă biții și era și năsă învățătoare și erau și cu surindi largu, cum era la noi. Și își scriară, tata Mari îl zisi, nacă Marie vrei zghinea oații să drăm fumeali și dusi și năsă cadrilater și a lăsat soia. Și toată bana mana Mari marata zisi, ea știi mult greu schia largu de soia ta, că ți năsă era singură, îl vine un soră m-a mânat. Tata Mari și Mana Mari erau tu vălgării, tu cadrilater, la unănili 123-24, magonia de acel ce viniră cu vapora Iași. A avut 3 ficiori, tata Iaști acel de Tumesi, era Nicolae, tata, Mircea și Ionel. Him câte un la este fumali, 2 ani sunt dupsăni. Iar la mama, ca să bițesc cu toată fumealea a mea, de la mama, maia mea era de la Ceară și de la Vrană, Ceară și Vrană, iar paplu era Stirghiuli și Palivrană, cum este la noi. Și ei adrau emburi, adrau și ei câșcăval, îl vindeau. Viniră tu cadrilater, m-a amnat de fumele al dul, viniră la unănili 928, 27-28. A avut paplu a meu, daima mirachi că ți și-a lăsat locul lui Iusaflă, când îți și aducea aminte, plângea teamă, era amărânat mult, cânta mult umșat, juca mult umșat, era cunoscutul Constanța. Maia mea nu, n-a avut, zăsia oații, hiu, va hi băghini, prindis le andridzem. Dit cadrilater la 4 zăți, ei erau tu cavarna, și tata și mama erau tu cavarna, aflați. Dit cadrilater dusiră la Mangalia mama, tata dusi Custanța.
Iar la Mangalia, la Ținzăți și unu, avură domiciliu obligatoriu. Ia vinară de acloții, trei fumagini câțel ia vinară la Râșnov, a mai era o alță, se fura vinați din Banat, acșiții cum știm, și tu mesea de câmbu. E, a mei, toia mea, fură, Da, da. da, unei părți fura vinați de Banat, tu Bărăgan. Eu le zic ca copiilor a mei, a cilimenilor și nipoților, când o pistipsiți că iasti zori și nu puteți manargo, minduiți-vă că păpânlea voastră și zură tu mese de câmbu și adrară casa cloții. Nu poate schibă, ma discola de atât, ma greu de atât, nu poate schibă țiva. Acșiți că tuti trec. Noi bănăm o bană bună tora. Și prin smutrim de înapoi ca să vedem cum o scoaseră, ajunseră tu vârful de munte la și cum proftusiră să ajungă acolo. Ăția erau oameni cu curaj, cu arăvdare, cu minte multă și știau să țină banul, nu-l aruncă. Acșiții. Și după aia mama sturnă din Râșnov, pali tu Constanța, tata era tu Constanța, de la liceul lui Mircea cel bătrânații, s-a îndămusiră, sloară și a avut o fată, eu. Îmi pare mult rău că nu am frate, nu am soră, este mult greu să singur. Am aghini câțe bărbat la meu, Nicu Bajdechi, de fumealea Bajdechi, este, are un soră și un frate și Kim Mamulță. Tora două cuvinte între fumele al Bajdechi, câțe eu mi-a lăvdam că fumele al doi este veacli și ficiorul meu când a cristiu Mircea Bajdechi, ți este iatru. Și fata Irina Bajdechi, doi sunt toarea este apostoaia fata, mărtată cu român, și Mircea este ansurat cu româncă. Mircea am zis, ce zis că era vechiul Duliu, uite Bajdechi oații că sunt de la unănilii 600, nu de la unănilii 700, îmi ghinima că bravo al fumele Bajdechi. Asta și că și gai. Noi toți știm istoria noastră, că toți armânii vor să știe de fumealea lor, de o apărnire, țeadrară și trățează că adrați un lucru trăfamă. Mindescu că ajută Tinai mai mult este una temă ți are hari, ți le este mult aproape de suflet, că nu trec de soi. N-ai mai mulți vor să zburească de este lucru tățea că mutrește din apoi și că găsești să vai câte ți vași de tine, știi cum ești. Avem o întrebare de la doamna Chira Manțu. Mindescu că te partea pândăsești, am avațul Ghivăsescu. Știu că Steliana îngrăpsește altul roman, are legătură cu romanul Timpul regăsirii fiii Abdelei? Ei poate să ne spună ți tema are cartea? Găsești că sunt Sigur, va zăgninga o oară, sigur. Că am cititorii a mei, ți le dau manuscrisul să mașiții și îndreb, este ghini. Eu apărnia altă soi decât este tora, am 100 de foi, de pagini. Apărnia altă soi și îmi zisiră, ție asta este, unde sunt du? Că îi biții agonia cu ei tu romanul al doilea. Și zis, eu sunt du Sterhiu, eu este Catina, eu este Marușa, eu sunt că acșiții din mușat erau ai scriată că nu vrem să acșiții, nu mai hibă. Și a porni istoria cu ei ți-a drară iudusiră. Este, va zic tora, andamosea al Steriu, ți este tuprorul roman cu Cuza, Alexandru Ioan Cuza la Galați, când era prefect, cum îți dăți tora, de Pârcălab era atunci, de Galați, sigur, este ficțiune. Stergiu era ficțiune. Tu roman, ea nu era acel de Alif Chesem, omluțel, știam noi că era fratele al Hristodului. Stergiu s-a îndemulsit cu Cuza când era Părcalab și după aia tot romanul este cum zburăm de școlile armânești, acel ți fug, de ți climă ficior dit Avdela și de Perivoli,
și sunt și alte personaje care adară legătură cu toți iastii. Voi zbicesc cu istoria la când se află tata marea meu la unănili 880. Uh, Când o are un an, câte la unănili 881 Tesalia intră tu regatul al Greciei, uh, fugi dit Imperiul Otoman și Armânia este altă alăxiri, altă soi de bană, alte lucruri. Și poate va bițesc acolo și Alandu Roman va hibă de-apoi cu ce sunt petrecut când vine rătul României. Când mă treci înapoi la toți oamenii ăștia de soia ta, n-ai mai multă sigurație, nu-i că născuși, că zburăm de eta 18 și cam de aia. Când mă treci din apoi la tot pe din mall ăsta, tot cai mall la toate taxizle, alexerli, tine cum te vezi tu este, să zicem, lanțul? Ți mintești că luași bun de la ei, ți mintești că adusești tine bun, tot ai fă. Când aflu istoria a fumealia mea și a altei fumeli, fiu mai sigură. Știu că lucrurile pot să alexească trăghinii. Nu disper. Nu zic că gata, va zbițească tuti. Nu. Fiu optimistă. Că ți mutram tu cărțile ce le aveam. Nu zicea tu, tata, de daima a cumpăra cărți când o afla cărții armânești, cum era dicționarul Papa Hagi, cum îl vizu la cumpără. El era director la Banca de Investiții, era profesionist. Am nu vrut să ducă în sus, că ți zisi eu am soi tu gărții, are prost cu surii mulți acloții, și vahină securitatea va întreabă și cum maghini și daoații că și ghini nu mi întreabă vârhiu profesionist, era director acloții. Că ți avea această poziție, știa și de cărți, le vedea, le-a cumpăra și prota oară citi în dicționarul Papahagi acest lucru, că armânli va chiar cu secolul 20. Era pesimist. Mutra, eu cu tine zburăsc cu tora armâneaști și nu am zburât în copilărie, și mama și tata ziseră să înveți ghinii, să nu mi duc la scoliu și să știu limba ghinii și așiții. Și zburăsc cu tine armâneaști și hiu pirifană că hiu armână și am zburât între armâni. Asta una. Dar apoi am vițai că tu bană prinde să știi că nu că ai. Că ți ai va chiar. Ama ți hitini cum armâni. Și poți să alași tralanzi, tu ți hitini. Că embor și adare cum a avut ahăți oaspeți tu emisiunea voastră și a lăsat țiva. Că inginer constructor, cum este bărbatul al meu și a luat și un bloc, o casă. Că profesor și ațel ți sunt de elevii a tăi, dascal, te timsesc cu daima. Toate astea au simasie mari și asta învițai de la ei. De la doili. Tata marea meu tu ți-am, dictonul roman, tu ți-am, fugi cu mine. Că are trecută și el, era tuveri, avea casa cloții, apoi a venit cadrilater, avea casă cu etaj și fântână, tu cadrilater, și tata râdea, avea alt învățător, tata mare era învățător la una școală, tata avea alt învățător și nu putea să desenează, nu știa să desenează și prindea să adară lampa. Și învățătorul zise, ei, Mircea Duliu, nu-ți dau ținzii cum prindi să dau, va-ți dau 7 la desenul la tău, că ți-mi dai apă dit fântâna ta. Și la 40 și-a lăsat casa, toate. Vine cu stanța, cu ce proftusi mana marea mea slia. După nu erau și mulți tineri, aveau psâni, bani, parazi, adrară emborda la 40 și ținzia stămățiră, ghini că nu indrară fâieri cheie. Și asta îți spun că cum dimsesc eu că ea prinde schibul omul tuban.
Să nu tragă criparii că are un lucru acși, nu bun, nu atât de elegant. El este, prin schimbă, curat, nu? Bun. Vizuiună că mea și al tata, că mea și albă, dar nu era cu sută ghinii. Zici, tata, ți că mea și asta este, uțân, zici, asta de la mama, că ți? Păi mama avea cearceaful cu care îi și că nu aveam para să cumpărăm la mașina de cusut, mana mare adră liceu de Bitolia și pension și știa să scoa, să zbrodează, știți. Zis, nu să ne adra cămeși de cearceaf, că nu aveam para să cumpărăm cămeși. Da. Și a lăsat casă cu etaja cloții. Da, este tilipi stipsari, cum zdusi bana, ti bărnurile țării. De la multul la pțân, iar la criștari, iar la cădari. Exact. Tata dusi la facultate. Mana mare și tata mare nu băgară lucruri scumbitul casa, ma dăsele ficiorului prinde să înveață. Și dusi la facultate, dăsi une iarnă, ahât fu de arcoare, că când o misculai tahna, nu băgară foc, că era scumbu, când o misculai tahna, apa era înglițată tulighean. Tricură și este. Și iată, tata are tora 97 de ani. Mulțumim. Schibă sănătos, să aibă ghiramati buni. Asta zic, iar mama, după ce când era cu domiciliu obligatoriu, zisi de apoi prindea să-ți ducă la un liceu comercial, era regulă. Ațelți aveau domiciliu obligatoriu. Și o pitricură la Blaj, într-un internat de 40 de elevi, 40 de elevi, erau acloții 40 de fete, la internatul din Blaj. Piții, șefă de promoție. Și mama nu i-a lăsat să-ți ducă la facultate și mama s-a alinat un tren tahna, câftă voie, hârtie că poate să-ți ducă, s-a alinat un tren, fugi la minister și zoa cloții tu la ușa de la minister, la secretar nu știu care, să-ți dăsi că zbura acolo la minister și dăsi eu voi să înveți, eu șefă de promoție, voi să mi duc la facultate. Și îl dăsi răghinii, am aprins stiduți la o facultate cum aveai liceul la tău de comerț și dusi la ASE. Și apoi era profesoară fu economistă și apoi a fost profesoară la liceu economic de acloții ieși la pensie. Așa, cum multă vrari te învițare. Avur, da. Zic că acest lucru este din naima marisimasi, ca toți ficiorii și fetele să înveață. Sigur, prin să ai parați, că n-ai parați, nu poți bănesc ghinii și vrem toți lucruri buni și parați și alte lucruri. Ambițarea este lucru naima mare, tronul. Așa este. Înțelegi că putuși de te dusești tu gărții, nica dit eta comunismului. Vreau să te întreb, Niham, vrei să ne zici care fură în tipul la tale? Ți mindu era voși când te dusești acolo să te vezi cu stoia, nu aveai... Sigur. Toată lumea mi întrebă, și este voi să zic, Xana, mi întrebă cum fugiști tinii tu gărții la 1983, era comunismul. Tu vera ți-a fugiră mama și tata, aveau aclimare. Zisi, nu puteam să ne ținem de adun, nu puteam să ne duc și eu cu ei. Prindea schibă garanția o ați armasă de România. Și cu surorile mei zisiră, prindi să zghină și Steliana să vedem, poate să mi duiau că ar mâna cloții, că acșiții. Și la Lăniu avea un soț, era la astinomie, ți-a drau pașapoarte, că noi nu aveam pașapoartele de mână. Și eu îl vreau multul la luațel, era cu mintea multul disclisă, multul la stere, stergiuli, numai lui. Și zice, fată, eu poți răscutră pașaportul la tău, să te dus gărții. Viza nu dădea la ambasada gărției, asta era. El zice, va iau pașaportul de la astenomie, nu ar mânea cloții, că va nibați tu filichii prituți. Nu ar mân la stere. Vazâți că sigura nu varmân, nu armân la stere, ghini. Și îmi dat de la pașaportul, aveam una tătă București, țeștea ambasada greacă, dusi cu pașaportul la meu la viza și ți-mi alinai tu autocar și fugi. Era ea. Minduiști vreo oare să ar mâni acolo?
În Zăsiră am cu Sorina Cloții și Soia. În Zăsiră vrei să armâni? Eu adram energetică, Institutul Politehnic București, energetică. Cu Sorina mea lucra la termocentrală în Evia. Era inginer a Cloții și bărbatul Idia a Cloții era la termocentrală. Și eu știam grățeaști, că ți ambițai cu surinile mei, pitrițeam scrisori și acșiții. Și zisi, uite, ca să vrei armâni ații, nu pot să armân. Știi că armaseră și alții. Nu voi, nu vă armân. Am asigur, mi-a răsea Grecia. Ghinam dit țară ți era comunistă, altă soi, acolo ți erau lumini multe, de tutti. Ama, nu erau oamenii a mei, ca în locul, era locul al păpânilor a mei, știam, să aclamă veria locului, am vizut ziua, vreau să ved Măhălălu Armânescu, eu era Oara, eu era Bara Dixiur Livat, ama, sigur, timserile de toate istoria al papul și al mai erau buni, ama nu era locul a meu și mi turnai. Cu Sorina mea zisi, uite, avem program, studenți din Polonia, ți yin și adară practici, ați la termocentrala noastră, era la Evia. Și îl zice și tata, uite, în zății cu Sorina că smidu și tata zisi, vrei să toți nu mai schirem și locul la nostru, șeți priscam la tău și nu a dat restul. Și Maghini, cât eram cu mama, cu tata, cu soia mea, nu-mi pare rău. Ora him tu ți lefters, vudzim, videm, Așa, așa este. Pentru Sony, peste în 2 ani, pentru Sony. Aia să voi să zic acșiții. Când mi duci gărție, o cunoscui că trățea și mea climară. Sora al manamarea mea, eu prima manamare nu o cunoscui, aveam 3 meși când o muri însă, Marata. Și o cunoscui pri sora ei, tata Sofie. Tata Sofie era tu nosocomio, tu spital atunci, când mi duci și tricui cu fetele a ei, să ved. Și cu ea li zburam armâneaști. Și când intrăm tu nosocomie, ziseră Steliana, se pare că să zburăm te părăcălsim, să zburăm gărțeaști, nu armânești. Și ne ducem eu era tata Sofie și cu alte îmblerți erau tu salonii, ea li gărțeaști și tata Sofie zise, feată, cum vă zburăsc cu feată, cu nipoata, ți vine din România, vă zburăsc cu gărțeaști, ți zăstine. Și a pornit să zburască armâneaști. Și apoi a zis, tăi să zic una poezie, ce poezie pistisești că zisi, de George Coșbuc. Ei la școală adrau literatură românească și asta nu fu un lucru bun, că s-a greșire, nu știau și de prima de poeziile a noastre, nu am vițară de autori armâni, știau poezii, le arăsea că limba era altă soi, altă de lucri, nu? Toate, educația toată era de asta, praxi cum se tora. Și nu se zbura acasă. Am pistipsea că nu este o limbă atât cultă ca să adară literatură. Și acșiți armaseră până tora. Am cu sorințe în zăsiră, au aș dați ani. Păi ația e limbă orală, nu este scrisă ți zăstini. Noi mai zburăm. Cum? Tine nu știi? Nu știu, nu există. Știți că propaganda este toată lumea dară propagandă. Disimasie este pe care pistipsești și cum îi duci sufletul a tău. Și că ajungești la partea asta de propagandă de împărțare, mi-a rămas tu minte, ți zicești că vițușa și ca unătulie de împărțare tu să ia dit gărție, dit tu iti de politichezi de țem. Acolo Prota atunci când mi duci după a pănit să aduchescu, când mi duci la 83, 84, 84 era Tăcărciun, nu aduceam că ți PASOK, acel simpatizau cu PASOK, se îngăceau cu acel de la KKY, de la comunismatați. Nu zic din Nea Democrația cu PASOK, Nea Democrația era în dreapta. Și prota cartițeam cu polimul de gărții, polimul acel de la 44 pentru 49, acel
mi-mindui la el, că eram cu tută soia și undit la lăcăftăs când orchestra, când cu al Zervas. Zervas era din în dreapta. Și alții cu surințe erau de comunism și erau tu grup de comunistați. Ziceru, cum să avem noi cântic cu al Zervas, tora, că noi him de da stânga. S-a îngăgeau și un cântic. Dacă aia, după nu auzeți, aduc ei și eu, este un lucru. Uh, Ne îngăcem de politichii. Asta vreau să întreb, cum vezi împărțarea? Te mine mi că m-am sus de mindioara politică este legătura cu omul. Așa o duc eu. Sigur. Ca vrem să avem irinii, pace, liniște, prindeți nu zburăm de politică. Tu, memoria lui, prota cartea țea cu științifică, am citit, am divăsită și memoriile al Churchill. Și Churchill zici că tu gărții s-a îngăceau mult o politică și doi zvâtămară la Atena, politică. Sunt numai noi toți din sud, sunt him acșiții cu sânzii ma apres. Poate tu Anglii este altă soie. Nu știu, dar maghi nici nu zburăm de politică. Ne andămusim soia, să zburăm de alte lucruri, de istoria noastră, de toate le știm. Am băgat avații tu telefon, două lucruțe nu voi să le ia gărșesc. Maia mea avea 90 de ani, era teamănit totă și în Pitricu cu surina mea, ceai dit mundi dit pind, dit xirulibat. Maia mea era aflată și năsă, Maia, mama ali mami, era aflată tu xirulibat. Și în Pitricu ceai dit pind. Și era arățită, zici, Maia va trec stive, îți aduc și ună ceai. I aduci ceaia, mi jur, i adrai ceaia, o luă cana și în zisi, a este ceaia mea dit pindu. La 90 ani, năsă 90 de ani, să vzi la hinghiți. Avea 12 hinghiți când o vzi dit gărții. Și thimsi că biu ceai dit mundele dit pind. Acșiții că Prust cu Madlena lui este de nic cu de când o iaști maia mea de thimsi ceaia ei dit pindu. Și vreau să zic și alt lucru, când vizui fotografia a manamaria mea cu costume al ei, costumă de viriană, avea o fotografie când era scăliță tugărții, de scăliță la școlile românești. Zici că prindi să ne dar și eu un costume cum are năs. Și Voisi Hărătusescu, Xana, al Lucica Butcaru, doamna Lucica Butcaru, ți-a dră un lucru de, nu pot să zic, de istorie, tră armâni, cu costumele adrati, acșiții cum erau vârăoară, Cathiun, fârșiroți, virienii, grămuștenii, toți, și alții, cum muscupolenii, muzichiarii și alții au acloții exact identitatea lor cu costumele lor. Tiginică, țadraș. Potoși de țadraș știne armata ta. Dântora m-ați vrini, am îmi dau zboară știi lucruri la tău. Tațea că a avut și una zânati ahât îmșată și una care era ahât lungă tu radio și asta este una zânati te-a dar să zburăști cu mulți oameni, să te minduiești la multe lucruri, să știi să badă întrebări, să știi să capți zborul și moabetea. Când mutești înapoi, cum o vezi zânata ta? A pănit la radio cu armânii. Acșit futihia și le hărăstăsescu la toți, pupânile mei că mi-a lăsară cărți, muzică, amintiri, istorii, timseri, toate astea și tu să dar emisiuni. Tu decembrie, prin deschibă 6 ținzii de decembrie, 90, directora era prota emisie de armâni, îl țea emisiune cu dimândarea părintească, emisiune cu și despre români. De alifchea era și tu românește și tu armâneaști. Că ți era trei ascultătorii, ți erau la Radio Constanța de toată Dobrogea.
Dar apoi să Alexir să adrare emisiuni separat și cu limba. Și ațel Turcia adrare protaoară, tu limba română și tu limba turcă. Dar apoi să Alexir. Apănim era prota emisii România, nu știu altă, poate schimbă, dar Maria Pariza câftă și zisi că era prota. O apăni cu Aurel Papariței, este prezidentul sau rector fu al Universității Andrei Șaguna din Constanța. Și câțe, pui enache în zisi, îl ștea pritata, știau că eu am cărți multe, muzică, câte tu o arațeam, nu, da erau mulți awații. Și zisim, hai să apărnim. N-aveam semnal, este lucru nu-l zic și tora val zic public, nu aveam semnal. Se să adrăm avem semnal cu o dimândarea părintească. Știam că ți este una casetă de la Paris cu părinteasca dimândare cânticlu. Nu aveam caseta, nu aflai, nu știu, nu aveam. Prin să dăm semnalul, tu ți-ali zilii. Și un soață de-a mea știa la Teatru de Operă și Balet din Constanța pianistul Andrei Deleanu, care era evreu. Trebuie să zic că nu prinde să avem ștampile. Oamenii sunt oameni. Ne dusim la el, eram și eu și profesorul Papari, teatrul Papari, și îl zisim, vrem să ne adrați la pian cântecul Părinteasca din Mădare. Păi, nu știu, cântați-l. Și apărim noi, Părinteasca din Mădare. Ghini, mai cântați-l cântăm. Zisitora o cântați tu în altă tonalitate. Nu știm, dar zisidna că nu la dar ghini și în ziții vârcă adrai la thos la im, că nu poți acșiți stigios cu nim. Ce zic, și zi un vârăoare de chiro, adrăm înregistrarea și acșiți apărnim cu părindașca din Midari la pian, de un mult mare pianami și cunoscut tot Europa, Andrei Deleanu, pianist. Dar apoi eu nu mai lucrai cu profesorul Papari, cu Gheatru Papari, a rămas el la emisiune, iar directorul am zis să rămân la radio ca un voluntar, fără de plată, colaborator. Și când era concurs la 91 în mai, îmi zis, nu vrei zi, stai concurs la Radio Constanța. Det concurs, intrai realizator și atunci, redactor întâi și apoi realizator. Și până la 2020 eram acloții. Am avut interviuri multe, cu oameni mări, cu oameni știuți, oameni ambițați, oameni simpli, am acum multă minte și agricultori și eram, cum îndiseam, redacția cultură, cum zicești, cultură, praxii, minorități. Armasiră Papari, profesorul Iatru Papari până, nu știu, luam armasi el, dar apoi a fost Cornelia Pariza și apoi a fost Mariana Caciandoni, care și-a dar emisiunea Trarmâni. Știi că a avut și cu Vasile Barba, cu Tiberiu. A avut moabete cu Vasile Barba, a avut cu Tiberiu Cuniați, erau ații cu Sadare, lucrează la editura a lui, editura de la Caradrătul Constanța. Nu știu câte banda cu interviurile, nu mai asti, nu m-aș ațea bandă. Sunt mai multe, fonoteca de la Radio Constanța nu armasi și chirui interviu, amărtie. Erau mai multe, adrai interviuri cu academicieni, sunt mai multe, ce zic. Aveam de-apoi emisiune ținzi zâlit, săptămână, de luni până vineri, aveam talk show de la ora ținzi la 6 seara, nu, de la 6 la 7 seara. La ținzi aveam tease, aveam promo, după știri și după hăbările de la radio și ca zi aclimam oaspeți. Poți zic că poate schimbă peste 6 nili de intervievați. O, cabaia! De la 91 până la 2020, poate schimbă 6 nili. Știu că am văzut și eventuri ca politici, zicem, cu Moldova, când s-a dră independentă. Eram avut tihi că mi-a răsat mult să zburăsc cu Basarabia și Bucovina.
Un lală multo bun a meu, dit fumele al Stamboli, tot duliu, dar al xiră numai dit duliu tu Stamboli. Lala era anșurat cu un româncă dit Basarabia și știam istoria lor, cum viniră la patru zăți, o istorie mult umșată. Și trățea, tu inima mea era Republica Moldova și toți basarabenli sunt tu inima mea și aduchesc câțe, nu prindi să agârșim de ei. Ei vor să hibă români cu noi, da dun și trebuie și noi să aducim ce pat ei acloții. Și mi duci la Asociația Pro Basarabia și Bucovina, ți era cu stanța, oații la 91. Și în griră nu vrei zghin știni, vanățem la Chișinău. Fata și ficiorul zisiră, mama, dar sunt două cloții la Găgăuzia, iaști la tira, iaști făsării, iuti dustini, prindeți mi duc. Ajung și eu la Chișinău, a avut tihi că tu zilele ațeali, când era ziua limbii române la Republica Moldova, la Chișinău declararea independența. Era anul 91 când mai multe republici declararea independența și Moldova. Și vizui, oameni se plângeau pe stradă. Adrai corespondență, mi turnai, eram la Paris una săptămână la Radio France International, cunoscui altă lumii, altă soi de lucru mult mai calm, nu știu cum zic armânești. Acșiții, nu ca noi tot agonia să ne agonisim să zburăm. Noi avem școala, este școala americană, ți-o adrăm noi. O învățăm și noi de la televiziunile ce lucrară cu americanii. Tot agonia, tot în tensiune, tot țem că, breaking news. Nu, francezii tu galie sunt o altă soi. Ei șeți, burăsc, a dare emisiuni în tihnă. Vă vedeți și că ați mutriți la talk show-urile lor, la televiziunea TV France, vă vedeți, nu zburăsc cu atât de agonia, cu multă zorii, cu să spare omul. Nu prinde să spărăm omul. Așa este. Delicia nu mă ta dau cali la televizie de mulți ani. Te că ni da și ca una turli de duchiaria rau, când are una taxirati ca fizu, când bițești lumea ca fizu și nu mi duc. Tini hi Bruxelles și hi tu Europa și vezi. Și o vizui televiziunile germane, spurăsc cu acșiția aștirnut, cum țem noi. Nu a dar făsării, zic de lucruri se auzi masi, serialele lor, filmele sunt cu praxi, cum stadari agricultor, cum schi farmacist, cum schi iatru, lucruri de bană. Și traista, ai dichi, nu prindi smutrim toată ziua la televizor, că ți zurlusim. Știu că a avut și una experiență tu altul continent, Algeria, care s-a chestit. Eram Algeria, altă lume, este diferit. Știi, cleaia este când te duci un loc, să știți ca acel loc și ca oamenii de acloții. Că toți ce erau acloții, colegi de-ai mei, jurnaliști, ziseră, uite, mi vrură că eram cu un fustani mai lung, aveam și pantaloni, nu mi duși cu decolteu la arab, aveam una eșarfă mai lungă, aveam un paltoni mai lungă, nu, și da acșiții m-a preadunată cum țem noi, că avem și alte colegi, nu din România, eram doi din România, un ficior și eu, un coleg de la România Cultural, ne dusim arheologie. Era arheologia din Mediterana și Marea Neagră, civilizația romană și greacă. Era tema. Și ajungem la Setif, eu era un sit arheologic extraordinar, relicvele, vizuia cloții, mozaicurile de la Gemila, așa se acleamă, sunt mult mamșati decât vizui în Tunisia. Mult mamșati. Sunt enorme. La Setif
la Gemila. Are scrisă de Gemila și Camus, care este aflat în Algeria. Și ți Timsescu de atunci, că ți duseră cu jeepul dit Alger până tu Setif, sunt 400 de kilometri, avem jandarmi ca să nu ia vâr, știu, și era conflict internațional de apoi că ți arăchiră doi jurnaliști și Timsescu stealili un cer ți era atât de limpidi și steali mari, te puteai să bați mâna priali, imense steali. Că aerul era mult catharos, mult curat și vedeai steali mult umșati. Asta este memoria mea și apoi ne duseră la una fântână, eu muriră mulți algerieni când s-a luptat cu francezii, erau colonie franceză. Toți știau franceza cloții. Că după colonie, ambițară, când erau colonizați, ambițară franceza. Ne duseră la una fântână și eu și Zui a cloții cu ei când o rugară la fântâna țea, musulmanii ți erau. Hai să zic, prindeți cum sunt oamenii tu țara, eu te duți. Nu poți era, vă zic tora, una franțuzoaică, era cu decolteu daima. Și râdeau ei. Nu să țea că ea este independentă, liberă, dar ceva. Nu, ei și râdeau. Că nu se ieșea în evidență cu este lucru. Prinde să ai teamă, cum zic, ziții, să ai teamă arșini. Ziții Irina Nicolau, este arșini, să n-ai arșini. Максусту зăната voastră, таца că andește jurnalistul Minduiescu, că prindis simți tu cercul acel cu care te dusești. Prindesești, cum zisești, nesești ca ei, tața că va să afli cam am motivație. Exact. Aflai multe lucruri. Anda nu-ți pare că are și una diafurau atât mare culturală. Că are una diafurau culturală. Ama poți să dar spară manică, Mihea. Dar să iasă ghini lucruri, ți l-ai tadrare acolo. Știi, voi să zic, știi că la Arabie nu este să te bași pe obraz cum este îmbleare cu bărbat și mâna când o dai, nu dai cap să poți să te dau mâna, știi? Este respect. Timsescu, un coleg jurnalist, că ți zburăm era fusărie mare cu țeadrară cu musulmani, caricatură de musulmani, zici nu, că nu putem să adrăm și la alții caricatură. Nu prinde să adrăm caricatură, sunt lucruri oameni mult ahândoasi, nu pot să adar caricaturi, trăiesc lucruri. Și zburând de este și el îmi zice, Steliana, poți, mi-a lași să dau mâna, să dai mâna cu Iughini, n-am nicio problemă, eu europeană, da din mâna. El era de simasie că ți dea din mâna. Sunt lucruri ce rămân tu suflet, este altă civilizație, cum zici, prinde să aflăm de mai multe lucruri de alți oameni, să vedem cu bânează și tora, ca să ne apropiem de bițită, voi zic și altul lucru. Ne-a dat testul ADN. Ne-a dat testul ADN, vizuiți rezultat am 75% sud-italian grec, am 20 nu, 70% am, 25 am nord-european și mi întrebai de un nord-european, îmi zis pri un grup de ADN, un ficior, zis că vine și apoi am 38, viniră varegii, vikingii din Danemarca, Suedia, peninsula de ațea, vineră în Imperiul Bizantin s-a luptat cloții, schimbă paznici. Și armaseră tu zona ațea, tu Macedonia Centrală. Și poate da cloții. 25 este mult. Și Balcanii hiu 6%. Trebuie să zic, nu știi cum soia noastră ansarii după 3 generații, 4 generații câte un armân. Când ne-a draia ADN-ul și cu Surină de a 4-a, ai să vă zică că Cristodul Iscariote avea un alt frate, cu un domn mult ambițat, ce era și hotelurile mari din America, el era danez. Fugit mâsa era daneză, tată suedez, era tată ți-l crescu.
el era ficiorul și și-a drăs și el ADN-ul. Și află că tatăsul de Alivchia era una istorie cum ăsta, era dit strămoșul, avea ți fugit dit Gârție, dit Avdela, dusi tu un altă hoare dit Macedonia și apoi a fugit Chișinău și acolo sânsurară cu rusoaice. Și omul nu știa de armâni, asta vreau să zic, dipțiva. Zburăm una veară, care sunt armânii, sunt grezi, nu sunt greți, astea șiții, sunt vlahi, sunt ce sunt. Și omul zisi, Steliana Mutri, eu voi schiu armân. Mi-ar știi schiu armân. Acșiții că avem un armân, tu Thailanda, care era la Hotel Hilton, are o istorie mult umșată, Jorgen era la Hotel Hilton director, la Astoria la New York, fu în Maroc, fu în Orientul Mijlociu, director, cum îndesea hotelurile Hilton și apoi Hiat și tot asta Thailanda, are 85 de ani și zice eu hiu armân. Știți că armânii nu pot să schiară. O, mult umșată istorie asta este. De și asta. Că pentru Sony partea asta de identitate este și una pofasi. Ești care sunt ații din ta, lipsește știți vrei, nu este fără apofasa ta. Și mea că la el așa s-a pofăsit. Este și eu nu zburi în casă cu bărbatul meu, cu Nicu, armâneaște, zburăm românește. Bun, adrăm lathos. Ama nu puteam, eram agonisis, da, românește mai ușor, tră noi. Ghin. Și fata și ficiorul nu ambițară armânește din niți. Ama știau poezii, Maia lățea poezii, și mama mea lățea poezii și ale Irină și ale lui Mircea. Și când ne dusim Grecia, zăsiră, prinde să învățăm armâneaști, așa râdă că nu știm. Și ambițară. Luară cărți, ambițară știu. Tora am nipoată. O luai cu eu la ziua limbilor materne. Eram la bibliotecă cu Iris, cu nipoata mea, și zăsi poezii armânești. Tatăl și este român. Ama o ambițam. Trebuie să zic, nu va chiar. Mi hârsescu că ai mindeara asta ahât optimistă și ideea asta, că nu chiar limba, mindescu că este multul disimasiți adrați cu pena armânescu. M-ați vrei să ne dau zboară de cum vă... Sigur, cum pistipsesc cu eu? Pena armân, este tora pena armânescu, pena armân, cum îl zici, dar zic că ți armân că pena armân este n-ai mai iudisită denumire. Este n-ai mai mari simasi tora că ți este organizație internațională. Ți are pricunoscută limba armânească. Ea este pricunoscută că ți-a avut cărți, scriitori de la unălili 800 și. Sadră pen armân pri baza a ceea ce adrară a câte generații. Nu? Este reprezentativ și internațional. Este n-ai mai important lucru tora trasuțânema este organizație. Știu, nici un și altul că pen adară și politicie, adară politicie, dar nu politicie de partidă, adară politicie socială, politica socială. Adică, ce voi zic cu acest lucru? Sigur, când ești tu băgatul filuchii sau nu poate să scrie cu libertate un scriitor, da, putem să adrăm o rezoluție comună. Ama scopul, cum zic grezli, ala este o organizație, este să ținem limba, trebuie să adrăm, să dezvoltăm limba. Să adrăm avută, nu? Sigur, vă adrăm rezoluție și ți este tu Sârbie, ți este tu Albanie, ți este tu Thailanda, cât zburi de Thailanda și alții, cu scriitorii. Ama prindi să zburăm prota și prota, cum folosim limba armânească, ce scriem cu ea, ce putem să adrăm. Și ca să chiar este o organizație, va hib te amărtie să adară este lucru. Internațional,
pot să aflu și ațel dit China și ațel dit Bolivia, că noi him poplu armânesc și avem una limbă și zburăm din ea. Τώρα καταστρέφει vorlo de partea asta de care him, mi-ndescu că fații să aducem aminte armilor ținămătărescu că mâinii iurtosim toți armânilor și că Sigur. Vreau să zic și eu, trămulți ani armânami, mâinii asta ziua armânilor, unii zic ziua națională, mi-ar și zic ziua internațională a armânilor, că ți-ai tutti hoarele. Și știi, zburam aieri, zburam că tora zburăm mult și de asta că era care astizații, 30 ghingiți, bun, este eu eventul. Ma că tu memoria noastră, armânilor, intră a este dată 3 ghingiți, nu poți să alexești. Că tora te aduci și să băgăm că ți iastizații de mai, nu iasti 3 ghingiți de mai. Dar apoi, eu mi-mindui că ți grejli au două sărbători naționale. Au sărbătoarea de octombrie, marile ochi, când zisire că nu el a lasă pe italieni sindră tu Gărția, și asta și evanghelismul, când a pornit Revoluția de la 1821 sau nu? Ca să nu îi arăsească pre alții este ziua de 30 ghingiți, tem să zburăm, să ne adunăm toți, ațelți avem propuneri, și uite, tem să alegem și un altă ziua, tadun. Și zghiurtosim, doamne, zili, vahim ma avuți. Ama, țelțe vor să adară tora cu, zici, eu eventul este. Asta era daua, că era trecută tuzații, că era trecută de 30 ghingiți, eu eventul. Un alt exemplu. Când s-a dră 1 decembrie, adunarea de la Alba Iulia, în Principatele Române, era ziua de 18 noiembrie. 1 decembrie era la Alba Iulia, că era Transilvania, aveau calendarul nou, tot Occidentul. Aveau și Transilvania, fiind în Imperiul Austro-Ungar, era, sau nu mai era atunci, Transilvania avea 1 decembrie și a rămas data de 1 decembrie. Tu Principat era 18 noiembrie. Trebuie să zic, tora care dată va o aleagă? Va alegem 18 de noiembrie, ca și ți era în Principate la București. Va hibă daima a este discuție între datele istorice cu calendarul iulian și gregorian. Indescu că nu este mare mobete, tața că ți în greacă este ața dată ți u pricunoscuru oamenii că este intră în conștiința tuturor. Este ața dată la care te mindești să protaoara în dădăți zu armănilor și asta este mindescu că țigini că sadra este continuitate. Cum nu? Am găsit un articol între lucrurile este de care a chicăsit că a avut și niheam bilei, îmi dau bilei. Nu mi-a spar. Am 30 de ani, avui 30 de ani tu presă, nu mi-a spar acest lucru. Am scriat acest articol la aniversare el zici și aveam scriat acolo mai multe lucruri și îmi zis mi-a climară că la prezidentul, n-ai mai mare prezidentul de la radiodifuziune, să dau explicații, că am scriat acel articol. Ți-l pitricui, vizuși, că nu era nimic. Zisiră că pun sinurile din România în primejdie și alte hazumări. Bine, aveam toate argumente, că ți zici limba. Și aveam argumentele mele cu documente, direct, și după țiva, tot fughinii, ne-a drai meseria mai departe, câftai drept atunci, câftai drept la replică, daima avui grijă a este lucru, scaftul drept la replică. Când era vără problemă,
exemplu, Mariana Caceandon zbură de Sotiris Bleța stu emisiune al ei acșiții și aveam și altă opinie, câți acși, câți altă. Sau când o fu cu altceva, că eram post public de radio, prindea să am opinii și celelalte. Și eram jurnalist. Tini, acel ascultător va vedea care este, eu este averul. Asta. Și asta zic. Nu, Minduescu că atât mult ajută când ai praxia asta de jurnalistul și ai minduiara de deontologie pentru soni, de cum lipsește lucrurile tu zănat, că lipsește să cafță unăturii de biani, că lipsește tot nas să ai una parte asta de curtoazie pentru soni de dreptul la replică. Că... Exact. Și zic că este și dreptul al tău să sancționezi când un jurnalist adară derapaje. Și asta adrai una petiție sancțiune ale Banciu, zisi cuvenză mult greali, nu faci să tricarnă a este lucru. Și fu amendat puternic și, în fine, fu un mișcare stemac și ți pri suflet, vreau să arăt că avem capul sus și nu ne lăsăm agodiți de catheun. Noi armânii avem umutea a noastră și tinia a noastră și nu ne lăsăm văr să ne calcă tu ce are acșiții cum vor ei, că au libertatea cuvântului. Libertatea cuvântului o am și eu. Așa este. Doar că ajungem și la partea asta de deontologie, mai am o întrebare te zănată a ta. Întrebarea asta o îngrăpsit Florentina Costa, tu comentarii. Cum poate si badrat jurnalismul de lihia e de calitate azi, tu eta anda crește mult o partea de fake news. E tu eta adav gumini, eu are hânti probleme legate de care îți da părații, care păltești postul, care da publicitate. Cum vezi din jurnalismul de lihia azi? Tot contextul este fake news. Vizut când viniră observatorii internaționali Tora la alizarea prezidentului, ziseră că postul public era naima echilibrat. Da? Zisiră. O avem mai este, televiziunea. Zisără este un lucru. Câțe? Răspunderea la postul public de radio și televiziune era priațel să dar emisiunea și ca el alfăsea, atunci el plătea. Nu echipa din spate, nu postul, că zătiniți vrei că vă plătim noi. Și atunci tinii nu poți dai drumul la o informație acșiții că ți spăruația. Prindi să verifici acșiții cum stea la școala veacli de 3 surse. Nu poți să-i dai drumul. Ca să n-ai... Și apoi este o echipă tu televiziunea publică, o echipă la radio. Tu-ți adrăm de adun. Nu un ce arucă zboare cumva el. Tora, cum să adare jurnalismul? Cum este? Are regulile lui. Ca să vrei să adari făsării și scandal și ce vrei tine, poți să adari. Ama nu va te pistipsească vâr după un an. Față că mutrație hazumărțăția este. Și atunci, jurnalismul de calitate este. Eu zburăsc cu Tora, îmi asum răspunderea trebuie să zic. Tini, ca să știi, altul ți va de eu, ce o zici, da, o zici anapo, da? Prinde să zici, da, prinde să ai dovada. Că cât vârsești semn. Pri mine, am trebuit să ai dovada clară de a este un lucru. Traistă, jurnalismul poate să adară și va hibă, nu va, după toate că ți avem online și toată lumea scrie pe Facebook și eu scrie și adară și acțiții. Nu. Oamenii va vrea să ia informație de la cel ce sunt serioși. Cum zice grecul sosto, serios. Acel ce știi ce spune, nu zice hazumări, are dovestra este acel lucru. Și a este basadar. Voi vă documentați când o adrați emisiuni, bizui. Nu li ved direct, că ți trăion, nu poate nu iaște chirolul când da, li ved de-apoia înregistrate. Vă documentați. Nu apuneți acșiții, hai să arcăm cu zboari, să vedem ce va iasă. Nu. Și este iaște de alifia jurnalism.
Tine, noi nu suntem jurnaliști. Noi avem o abeță, hântu. Gini, știu este un lucru, ama când ai un structură, adrai talk show-uri, cum ți zici, de luni până vineri adrai talk show-uri. Nu, și nu poți să ai un talk show cu structură, ți-l scrii de acasă, ca la extemporal. Că omul să zice un lucru și legătura să dară cu altă. Poate vrea să zică alțiva și acșiții. Talk show este important când transmite emoție. Ca și nu transmiți emoție, n-a ceva. Zbură, maș zboari și ahăt. Și este, și va și lumea kafta și țiva, tața că tora este moda asta, gine, de mulți ani, moda formatului ahât larg de podcast. Eu, și mine am utrit moabeți de dau să hăți, tața că asta că țiva țin pari când aduci multi conținut bun, tu dau să hăți țiva, poți să achicăsești și care este omul, îl vezi mai mult, cum zburaști, cum și-a minduiarea, cum judică lucrurile. Așa tu formatele scurte este nici amazori ducește toate lucrurile. Este tația că sunt toate unisite. Așa că va lumea va și jurnalismul. Sigur, sigur, sigur. Oamenii vor să comunică, să zburască cu ei, să află, schibă dadun. Și ca schibă prin internet, vor schibă dadun. Și se aleagă de apoi. Cu alegerile noastre, cred că da, de doi ani friend la vor ținzăți. Aveam vreo 4 nili de când o adrai acea petiție de sancționare al Banciu și mulți armâni și români zisiră, nu ne arăsea știți dar ama tora, că nu mi-arăseau zboare, nu mi-arăseau cum eu hiu dialog și la dar civilizat. Am argument, ai argument, dar nu putem să ținem acșiții să dioară cu argument tine, argument eu. Nu, prinde să stămățim. Dacă tine hi gazda, tine va înzâți când o să stămățescu. Dacă eu hiu gazda, eu vă zic, până oații, gata, bițim toată discuția, nu? Da. Tine știi, își duchește șchirolul. Știi și noi să ne apucăm de bitisita, ma noi ca fioară nitis bițim avem 3 întrebări scurte. Și toți vă Prota este masai văr zbor armănesc ți n-ai mai mult țari hari. Tinia. Cu toată tinia, că tinie ea știi că oamenii s-a chicăsesc cu un prealandu, nu și-ar cu zboare, nu prindeți le zică și tinia este trămine de mare simase. Ai care armânească ține mai multă țari hari. Acum nu am pita de praș și am auzit o istorie de alifchea istorie. Mama zbura românește în casă, dai mațea va dar una pită de para. Așa este, era cuvântul ei. Nu putea zic că o să fac o plăcintă de praz. Nu suna ghini. Și când mi duci la școală, zisi învățătoarea, nu știu, cred că era clasa a doua și clasa a doua eram sau a treia, nu știu, dar zisi învățătoarea ceva de praz. Și eu zic, și doamna, cu mâna sus, doamna, fac o paranteză, tata mea ambiță, prindiți zâți, nu baridiți mâna și faci zâți, să ai curaj. Și ca schinică, tine prindiți zâți, ți-e pistipsești. Acșiți că dai mă zâci, ți-e pistipsesc. Și ridic mâna, zic, doamna învățătoare, tovarășa învățătoare, ca și ți-am tovarășa, nu zâți praz, zâți praș. Apoi să râdă în clasă, eu o țineam prea mea praș, învățătoarea, nu duliu, zâți praz. Ajung acasă foarte mult o stănă fursită, mama îl zici, învățătoare și n-aduc ea, știi, să zici praș, nu praz, apoi mama să râdă și năsă. Și apoi a zis, Maghini, haide să învățăm fata mașmu, că ne știi, maș românește, că ți va aibă problemă la liceu. Este cu pita de praș. Mi-a răsea, știi, și orașul Adar. Dar știi, eu vi zic că adar pita altă soi de cum o adară fârșiroții, nu știu cum o adară gremustenii. Eu adar pita de praș cu soarele al Alexandru. Și adară calaveria. Ea este un foaițe, să adară cerc, știți? Să adară un cerc manic tu centru al ei,
și să dară raze. Ah, Pe vin ună pristalandă, uite, acșiții, sau ungu cu, eu le ungu cu umtu. Nu cu untură, cum s-a dravăroară, nu cu unde lemn nu teamă acșiții, dar le bag ună priste altă cu umtu, raze cu raze. Și este ună foaie, și alandă foaie de tot acșiții, rotundă, cu alt cerc concentric, cu raze, este soarele al Alexandru, la Veria. Doar este atât de aproape de locul era Filip Acșiți. Și nu știu. este hertul cu lapte, cu caș, cu sare, bagă stali, bagă tu pită, tu mesa de alifoi și îți bagă la cireap și iasă una pită mult bună. Tora Morisi. Și eu. Ați adus o întrebare, este masa fără cântic armânescu, ținai mai multă țări. Mi mindui că știam că ți este astea rada la voi de un cântic și la zi Iorgo Maneca cu un mult umșat cântic, ce l-aveam ascultată și eu. El zice, în altul primăhură, dar cuvânțele sunt de o altă soi. Awații cânticul este, are versuri, în altul primăhură eu singur înșideam, și tra noastră hala armânilor cu plângul minduiam. Când da lumina soarelui, când da trascăpitare, un pui bădea priveargă și aduți năhăbare. Ce stai, Johnny Preanami, ți stai priminduirii, ia școală mută caplu, că Dumnezeu cu voi. Că Domnul vă pitrați, pri Gheorghe Curușovean, ca știi de salumtă, maghinii din Aslan. Analtu primă, ulă, analtu primă, ulă, analtu primă, ulă, eu singură și îi dam eu singură și dam. Asta este holul. Și jocul este, noi îl ți-am sirto. Pașul este sirto. Analtu primă, ulă. Nu este statria, adică nu este acel trei pași. Este cânticul ți-am magonia, când uziră dit Mangalia cu trenul și a stămățiră la Ploiești, s-a îndămăsiră cu mai mulți armâni, a cloții, nu știa care iu va ducă și acșiții spunea Maia a este istorie, a pâniră prota oară bărbazlis când a este o cântic, între linii, este de film, dar este de alifia. Și când ara este cântic, și jucare între linii, că ți și zură un zoo a cloții, n-aveau apă, n-aveau lipțiva și dau tu, îi zicea atunci bou vagon, era vagonul acel de marfă, îi băgară tu vagoane de marfă cu animale, mai alu o vaca până în vagon. Că zici, nu știu, eu ne duc, dar m-aș să am lapte tră ficiorile mei, dar o să mă că s-a dar vârcaș țiva. Și fărină luă, mălai, aia este fu. Și ajunseră ei, tihisiră de ajunseră la Râșnov, alții duseră tu alt loc, alții duseră la Sighișoara, mulți armâni, tu Mangalia erau mulți virieni, se șteau familii, trăiesc. Aia este cândicul. Mama nu putea să-l ascultă. Eu zic, ea este istoria noastră și prinde să simțim. Că ți-e acșiții fu. Și tricură. Tățea hi optimistă. Știu că cu mindoarea asta putem zbiți emisia, cu ața că tricură este și că putem sim optimiști și că pentru să nimănă este ziua noastră. Tră mulți ani armânami, iurtosiți cu mari harau, acșiții cum meritați. Este ziua voastră, a noastră, a tuturor, este una ziua ahât dimșată, trădivrari, că him, cum zăsim, virieni fârșiroți, grămosteni, și alte soi de regiuni din peninsula balcanică. Istoriile noastre sunt de ideal. Vizuia este un lucru și la ADN, him de acea rădățină de daima. Așa e. Mulți ani de partea mea și
Haristos Teliana, ti mobete este cât lungă și mșată, ti mini. Bună mare tine inștrămini, să știi, știu că este emisiune ce umutresc cu mulți armâni, poate nu direct ama și înregistrare, oamenii au și alte cusmeți și fună tine mult omorai și zic că se poate la veară va scot și al doilea volum, cum zici, este continuarea școlilor românești, ce a fost atât de, cum să zic, fuviroasă trăbana armânilor. Și este. Când o să o scoți, să ne dă și nouă. Testa că Sigur, sigur, sigur. Mersi mult, cum zic Diveria. Mersi mult, Maria Cucliciu, mersi mult, Alexandra Adam, a tuturor mutitrorilor, mersi mult. Haristos din partea noastră și a mutritorilor și vă vedem joia țighinii cu altă moabeti, cu altă oaspe, să aveți un seară mșată și mâini, Maxus, să aveți un hârtă seară mșată. Seară bună! Seară bună!